Dragii mei, când ne gândim la pădurile patriei, bineînțeles, gândul repede ne duce la Regia Națională a Pădurilor, care are grijă de aproape întreaga zestre verde a României. Dar cine are grijă de pădurile care sunt proprietate personală? Cine le administrează? În sfârșit, vom afla mai multe lucruri din interviul care urmează. Domnule Gabriel Stanciu, sunteți președintele Asociației Administratorilor de Păduri. Când vorbim de pădurile patriei, multă lume înțelege Romsilva. Dar, de fapt, Romsilva gestionează acum jumătate din pădurile României. Ce ne puteți spune despre cealaltă jumătate? Mai mult gestionează Romsilva, pentru că jumătate sunt pădurile de stat. Dar în afară de pădurile de stat, administrează și pădure aparținând altor proprietari pe bază de contracte. Proprietari privați? Proprietari privați sau chiar publici a UAT-urilor. Deci noi, la ora actuală, în asociația noastră, sunt membri peste 140 de ocoale și administrăm undeva la 1.200.000 de hectare. Păduri private aparținând persoanelor fizice și juridice și păduri proprietate publică aparținând unităților administrativ-teritoriale, comune, orașe, municipii, așa mai departe. Când vorbim de păduri private, oamenii, nu putem să nu ne gândim la faptul că în presă societatea civilă dă vina, de fapt, pentru cei care dețin pădurile private pentru anumite jafuri din păduri. Există asemenea jafuri? Este exagerat? Cam despre ce vorbim? În primul rând, nu cred că direcționarea asta, că jaful în păduri se face în păduri private, e în regulă. Deci, din punctul meu de vedere, pădurea gospodărită prin structurii private și private în ghilimele, că v-am spus că e și la nivel de UAT-uri și practic țin de proprietatea publică, este gospodărită bine. Însă încă mai sunt undeva probabil 400.000 de hectare care încă nu prea își găsesc stăpân. Despre aceste 400.000 de hectare vorbim. Alea nu sunt gospodărite de către nimeni, adică nu sunt administrate. Și acum încercăm să găsim o soluție, se lucrează și în Parlament, pentru a fi preluate în pază de către ocoalele care au teritorialitate în zonă, plata să se facă pentru administrarea acestor suprafețe de la bugetul de stat, și bineînțeles ocolul respectiv atunci își asumă paza acestor suprafețe, chiar dacă proprietarul nu este identificabil, pentru că să nu rămână suprafețe de pădure ale nimănui, că atunci într-adevăr vorbim de acel jaf de care s-a tot vorbit în ultima vreme. Și ar mai fi o problemă să știe că proprietarii care au până în 10 hectare sunt păzite gratuit, peste 100 de hectare proprietarul este obligat să-și facă amenajament, da. Dar avem o problemă. Ce facem între 10 și 100? Da, asta e o problemă, da. Și se lucrează acum în Parlament, inclusiv la amenda legea asta cu proprietățile între 10 și 100, de a se găsi o soluție. Până în 10 hectare nu este obligatoriu amenajamentul, dar poți să-ți faci amenajament, în sensul că nu e obligatoriu, dar poți să ți-l faci. Într-adevăr, amenajarea peste 100 de hectare este obligatorie și de la 100 de hectare practic poți să-ți faci un amenajament. Între 10 și 100 practic se găsim o soluție la ora actuală prin a face un adendum la un amenajament existent. Adică proprietarul care are peste 10 hectare se duce la cea mai apropiată suprafață de pădure amenajată care are un amenajament și face un adendum și intră pe amenajamentul pădurii respective cu valabilitate cât are și amenajamentul respectiv. După care, când se reînnoiește amenajamentul, întreaga suprafață de pădure va intra în amenajarea respectivă. Deci, soluții, dacă stăm și ne gândim și găsim, până la urmă găsim.
Și ultima chestiune, dacă ar fi să existe o mare problemă, un mare of al proprietarilor de păduri privați, care ar fi acesta în opinia noastră? În primul rând, neacordarea compensațiilor pentru materialul nerecoltat. Adică nu se poate să fii proprietar numai cu numele. Și vă dau exemple foarte multe în care suprafețele de pădure aparținând proprietarilor privați au fost incluse fără să-i întrebe nimeni în zone de protecție, în situri Natura 2000, parcuri naționale, parcuri naturale, în care proprietarul pur și simplu s-a trezit că el nu mai are drept să recolteze nici măcar un metru cub de pe proprietatea lui și în continuare trebuind să plătească pază și trebuind să plătească amenajament silvic. Adică proprietatea a devenit de fapt un bir, o corvoadă. Și nu i s-a dat compensație? Nu i s-a dat nimic. Deci până la ora actuală, practic, nu s-au acordat astfel de compensații. Lucru absolut. Și în afară de aceste compensații pentru lemnul nerecoltat, vorbim de capacitatea de retenție a carbonului a pădurilor, care să o transformăm în credite de carbon și să putem să o valorificăm pe bursă. Și iată de unde ar veni niște fonduri pentru proprietarii de păduri și vorbim de asemenea de recompensarea funcțiilor ecosistemice, funcțiilor de protecție care să fie plătite de către beneficiarii direcți ai acestor funcții. Da? Lucru care este prevăzut în codul silvic, numai că în fiecare lege prevedem, nu venim cu legislație subsecventă ca să putem să aplicăm aceste lucruri și rămân niște vorbe într-o lege. Atât. Dar lucrurile sunt trecute. Noi ne-am zbătut când am lucrat la codul silvic să introducem tot ce înseamnă drepturi ale proprietarilor și le-am introdus. Numai că au rămas în codul silvic și atâta tot. Deci nu a apărut legislația subservente ca să pună în aplicare prevederile din codul silvic. Cum vedeți rezolvarea situației? Păi, pasul cel mare a fost făcut. Legea organică, codul silvic, practic, prevede așa ceva. Pur și simplu trebuie voință politică de a pune în aplicare ceea ce scrie acolo.